Hai să învățăm literele și animalele împreună. Litera A, poți ghici? A este de la arici. Foarte bine. Litera B, poți ghici? B este de la broască. Foarte bine. Litera C, poți ghici? C este de la câine. Foarte bine. Litera D, poți ghici? D este de la delfin. Foarte bine. Litera E, poți ghici? I este de la elefant. Foarte bine. Litera F, poți ghici? F este de la flamingo. Foarte bine. Litera G, poți ghici? G este de la gorilă. Foarte bine. Litera H, poți ghici? H este de la hipopotam. Foarte bine. Litera I, poți ghici? I este de la iguană. Foarte bine. Litera J, poți ghici? J este de la jaguar. Foarte bine. Litera K, poți ghici? K este de la koala. Foarte bine. Litera L, poți ghici? L este de la leu. Foarte bine. Litera M, poți ghici? M este de la maimuță. Foarte bine. Litera N, poți ghici? N este de la narval. Foarte bine. Litera O, poți ghici? O este de la oaie. Foarte bine. Litera P, poți ghici? P este de la pinguin. Foarte bine. Litera R, poți ghici? R este de la raton. Foarte bine. Litera S, poți ghici? S este de la struț. Foarte bine. Litera H, poți ghici? Și este de la șarpe. Foarte bine. Litera T, poți ghici? T este de la tigru. Foarte bine. Litera C, poți ghici? C este de la țestoasă. Foarte bine. Litera U, poți ghici? U este de la urs. Foarte bine. Litera V, poți ghici? V este de la vultur. Foarte bine. Litera Z, poți ghici? Z este de la zebră. Foarte bine. Ai făcut o treabă bună. Ne vedem data viitoare.